Ce-a pus, odată copul. Da, de mine, poate să spun. Dar pomanotul aștept să vină la pula mea. Și vine. O să vină. Eu să vină că... Verdale o să vină, că știi de ce? Da. Au stat timpul rece. Vin țiganii la Ciordeală, le îngheață pizza la țigani. Vin la Ciordeală să facă foc. Și când îi vedea pe cinghenele ce le zic, spun aici. De aici încolo, dacă vorbim, bunul picioarele. Și atunci o să vină mamut să te roage că vezi că pula mea, că nu știu ce. Iată, na. E dat. Ca taxiul. Cu vorbă liberă ca taxiul. La asta se întâmplă multe rânduri. Și asta din cauza că a dat pe aia afară. Da. Unde pe aia vreau ce pot. Așa că s-a pus mie, vrei. Dacă n-ai auzit că a dat afară, cum? Bă, făceam ca trenul să-mi bag pula, mă. Mă simțeam de vinovat că ar fi fost dat afară din cauza mea. Păi așa că auzi. Eu am auzit așa e. Eu am auzit așa e. Băi, mergem?